Această lovitură de colț cede la CFR, centrarea lui Lion, iese Bornescu, respinge până la Gabi Mureșan, ratează însă șutul și este penalti pentru CFR Cluj, penalti scos de Gabi Mureșan, o fază extrem de importantă în acest joc. Gabi Mureșan obține o lovitură de la 11 metri și istoria, momentul în care Gabi Mureșan cade în careu, ratează șutul. Este un luft al lui Mureșan de lângă Adrian Cristea, un penalti acordat foarte ușor, aș spune, de Alexandru Tudor după aceste